Copilărie adevărată. Un desert rapid, fără coacere. Dacă respecti rețeta și nu trebuie să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. Ce vremuri, ce copilărie. Deliciu! Așadar, salam nobil de biscuiți. Da, dragilor, ați auzit bine, ați citit bine și asta vreau să fac. Pentru voi, versiunea mea de salam de biscuiți. O rețetă ce am îmbunătățit-o așa, luând-o de la bunica, de la mama și am zis că trebuie să excelez cu ceva. Da, un salam nobil, dar nu cu mucegai nobil, cu înveliș nobil. Dragi pofticioși, în cele ce urmează, asta am să fac. Iar ingredientele ce le am aici le găsești acolo jos în descriere. Acum, hai să mă apuc de pregătit pentru voi minunăția asta de desert, simplă, ușoară și foarte, foarte, foarte delicioasă. Nu de alta, dar cu ea am crescut și am cam crescut un pic. Dragii mei, am aici 500 de grame de biscuiți. Biscuiți de aia de nu-i mănâncă nimeni, nici măcar aia mici. Nu sunt îndulciți, sunt biscuiții noștri comuni, aia cu care am crescut pe vremea lui Neanicu. Dragii mei pofticioși, încă mai există și sunt foarte buni pentru desertul ăsta. Așa că dacă îți amintești pasul ce urmează a-l face, înseamnă că ești apropiat cu mine de vârstă. Dacă nu, învață să știi ce ai de făcut. Hai să-ți arăt cum pregăteam noi salamul de biscuiți. Sau mai bine spus, cum pregăteam biscuiții. Că am mai îmbunătățit pe aici pe acolo una alta. Dragii mei, ia câtă pânza minunată în care am să pun biscuiții. Apoi iau și unesc colțurile. Ia ca așa. Și încep. Asta e mișcarea. Da, dragii mei pofticioși, asta e mișcarea pentru a face biscuiții ăștia minunați. Hai că îi mai dau încă 3-4 ture și am scăpat de griji. E nobil. Și ești curios ce am obținut? Hai să-ți arăt. Hai să-ți arăt că metoda mea e fenomenal de ușoară. Ia câtă dragule. Am și mari și mici, potrivit pentru salamul de biscuiți. Da, așa trebuie să fie. Și bucăți mai mari și bucăți mai mici ca să iasă exact ceea ce trebuie. Acum, pofticioșilor, haideți să continuăm cu minunatul salam, minunatul desert ce poți să-l faci chiar și de post. Dacă dorești. Da, eu te sfătuiesc să-l lași așa mai de dulce, că e mai bine așa. Hai să facem rețeta asta complicată. E atât de complicată încât nu o să-ți vină să crezi. Și fii atent ce urmează să fac. Mi-am luat o cratiță așa cu gura mai largă să încapă tot ce urmează să pun, că nu vreau să murdăresc prea multe. Așa că ia câte primele ingrediente. 200 de ml de lapte. Pun aici. 200 de grame de unt. Unt 82% grăsime. Pun aici. N-are importanță cum e untul, poate să fie și congelat, poate să fie de la frigider direct, n-are importanță că urmează să-l topim, să-l încălzim. Tot acum am să pun și 100 de grame de zahăr. Ia câtă și dau drumul la foc. Focul la minim și începem joaca, adică amestecatul. Să se topească și zahărul și untul. Când îl vezi că arată așa, ei bine, treci la următorul ingredient. Și anume 50 de grame de cacao. Uite așa, o pun aici, iau și amestec puțin. Las tot focul la minim, fac așa treptat să fie cremoasă, să fie ce trebuie și încep să pun 50 de grame de nucă. Dacă vrei, poți să pui mai mult, însă eu vreau să mai adaug ceva pe lângă. Așa că începem. Nuca. Am aici și 50 de grame de migdale, le pun și pe astea. Se vor sparge cele mici granule de cacao ce s-au format și se va hidrata toată exact cum trebuie. De-aia pun eu nucile exact acum, ca să mă ajute cu cacao, să nu facă cocolașe. Acum, ia câte ce urmează. Am să pun stafidele. Mai exact, vreo 100 de grame de stafide. Pun aici. Stafidele mele sunt geniale. De alea mai de calitate, de struguri nobili. Că, na, facem și salamul nobil. Am încorporat și stafidele. Acum încorporăm, dar stați să scap și de mine aragaz, că și-a făcut treaba. Urmează 200 de grame de delight. Sau, mă rog, rahat de trandafir. Da, și rahatul poate fi de trandafir. Așa că hai să pun și rahatul. Și uite așa se încorporează totul minunat. Acum, pofticioșilor, hai să duc vedeta. Ăștia, 500 de grame. Și mai mari, și mai mici, pulbere, că ați văzut cum i-am bătut. Să fie nobili. Dar să nu care cumva să uiți de rom. Și eu am aici 20 de ml de rom. Salamul de biscuiți fără rom nu e salam de biscuiți. Așa știu eu. Hai să pun și romul. 20 de ml. Iar când se mai temperează puțin, adică în următoarele 2-3 minute, am să pun și ingredientul minune. Da, dragii mei, 50 de grame de ciocolată neagră, 70% cacao. Foarte bună, foarte indicată la această rețetă de salam de biscuiți nobili. De ce pun acum? Ei bine, partea fină se va topi, iar partea mai mărișoară va rămâne așa,
netopită. Iar când vei mânca salam de biscuiți, vei simți și gust de ciocolată. Și mie îmi place ciocolata. Ar fi păcat să nu pui dacă tot ai. Pun aici. Acum, pofticioșul, nu e altceva de făcut decât salam balez. Să-l fac salam. Am aici o folie alimentară. Aici am presat compoziția pentru salamul de biscuiți. Mi-am pus niște mănuși ca să nu mă judecați greșit. Și am să iau așa, din compoziție, am să o presez cât se poate de bine. Vreau ca salamul acesta să iasă exact cum trebuie, să fie bine bătut. O gogoloaie și o fac și pe a doua. A doua gogoloaie. Ia uite așa. Acum o să formez o gogoloaie și mai mare și apoi să-i dau o formă de salam. Da, uite așa. Îl pun aici, îl strâng cât se poate de bine. Iau capetele. Din nou strâng, ia câtă ce bine arată, bag așa în folie și scap de griji. Ăsta e primul sălămior. Da, gătit, făcut așa cum trebuie. Mă rog, de subsemnatul. Acum, pofticioșilor, ce rămâne de făcut decât să-l fac pe următorul. Și ia câtă, dragilor, 2 batoane de salam. Da, încă nu le-am pus mucegaiul nobil. Mă rog, o să vedeți voi cum creez eu acel strat superior. Da, le dau la rece și le las undeva la pe puțin 4-5 ore. Ce părere aveți? Ia uitați aici, salam de biscuiți. Dragii mei, arată senzațional. Și, ca de obicei, am să tai și am să vă arăt și am să gust și am să vă arăt și am să mă laud că așa fac eu. Ce să-i faci? Hai, iau și-l desfac pe cel mai mare, că vorba aia, suntem mulți pofticioși și așa cum am spus, trebuie să-l fac nobil. Hai să-mi pregătesc totul ca să fie exact cum îmi doresc. Am aici vreo 150 de grame de cocos. Am să-l înșir așa aici, în tavă, și bănuiesc că te-ai prins. Vreau să imit mucegaiul nobil. Da, că e salam nobil. Numai că noi nu avem mucegai, ci avem nucă de cocos. Am să le iau și am să-l rotesc în această nucă de cocos. Uite așa. Înainte, înapoi, să-l fac exact cum trebuie. No? Că despre asta e vorba. Punem așa să fie peste tot. Și acum iau minunatul sălămior și am să-l tai. Să văd și eu cum a ieșit. Ia uite ce bine arată, Doamne, ce bine arată. Pun așa butuiașele aici și continui. Are un tipar de zile mari, uitați și voi, biscuiți mai mari, mai mici, e foarte bine legat, ați văzut și voi strategia, însă nu mai recunosc rahatul. Rahatul ăsta cam pierdut în peisaj. Dragii mei pofticioși, am făcut salam de biscuiți nobil. Un salam nobil ca la mama lui. Iar la aspect să știți că chiar arată nobil. Și haideți să degustăm, să vedem dacă a ieșit ceea ce trebuie sau nu, pentru că, știți voi, lauda de sine nu miroase bine, decât dacă e dovedită. Așa că hai să vedem ce a ieșit, că e garantat. Am să iau așa o bucățică, are textura potrivită, exact ce trebuie, mirosul ăla de rom îmbietor, mamă. Hai să vedem, că tare mi-aș dori să-mi aduc aminte de copilărie când mâncam salam de biscuiți pe pâine. Hai să vedem cum a ieșit. Mamă! Mai e ceva ca odinioară, nu alta. Nucă, migdala, rahat, cacao, ciocolata aia de care am pus-o, bucățele. Mamă, cum se simte! Ca să nu mai spun de rom. O minunăție, nu alta. Iar cocosul de deasupra, genial. Genial. Copilărie adevărată. Dacă n-ai mâncat așa ceva în copilăria ta, sau nu ai făcut nepoților sau copiilor tăi așa ceva, ai trăit degeaba. Dragii mei pofticioși, senzațional. Un desert rapid, fără coacere, foarte simplu și ușor de făcut. Unde mai pui că poți să-l adaptezi și pentru zilele cu post. Să ai un desert de post foarte gustos. Foarte fain. Ce vremuri, ce copilărie. Deliciu! Acestea fiind spuse, dragii mei pofticioși, până data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți români de amintiri mereu pofticioși, cu gândul la salamul nobil de biscuiți, ăsta prezentat aici, că o să-ți placă de numai. Eu te-am pupat, ca de obicei, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super delicioasă. Până atunci, sărbători cu bine, evenimente reușite și numai stare de bine. Hai, toate cele bune și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Pa, pa! Și poftă mare! Wow! Mamă că bine arată! Mamă că bine arată!